înălțarea Domnului, ziua eroilor neamului. Și așa cum am învățat de la bunicii noștri, de la părinții noștri, trebuie să-i cinstim, să-i reamintim de fiecare dată în slujbele noastre pe cei pe care noi, cel puțin, îi avem înscriși pe aceste monumente, eroi ai nației române, jertfiți pe câmpurile de luptă, în marile conflagrații mondiale sau, poate, mai recent, în Revoluția din 1989. Cinstim în această zi mare numele eroilor români. Cred și spun că încă nu suntem demni pentru, prin ceea ce facem noi, pentru marile realizări pe care ei le-au făcut și de fiecare dată ne amintim, poate în fugă, de marile sacrificii pe care eroii români le-au făcut. Dar, așa cum îmi place mie să spun, dacă noi, generația de astăzi, n-am făcut tot ceea ce trebuia pentru eroii noștri și pentru țară, deși, așa cum scrie și pe acest soclu, aceste generații care s-au jertfit pentru țară și au făcut datoria, sperăm că măcar copiii noștri și copiii copiilor lor să fie demni de România pe care au primit-o. Astăzi, alături de noi, din partea Parlamentului României, este doamna senator Rodica Boancă, bunul meu prieten Viorel Ilie, colegi din Consiliul Local și din, eu știu, instituțiile subordonate, alături de toți preoții din Dărmănești, mulțumesc, alături de colegi de la Liceul Tehnologic. Vă propun să începem ceremonia de astăzi prin intonarea imnului de stat. Thank you.
Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Sufletelor fericiților într-o adormire, eroi, ostași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Împărăția cerurilor și iertarea păcatelor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte, Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Între anii 1916-1918, Regimentul 27 Bacău, Brundaroce Gheorghe, Pădurariu Nistor, Barbu Nicolae Cujocea, Nicolae Cujocaru Gheorghe, Candestoader, Maftin Nicolae, Barbu Vasile Florian Gheorghe, Mila Gheorghe, Tanțo Ștefan Tudor Iacu, Barbu Ilie, Imbrea Ștefan Merchis, Constantin Boactă Ion, Scriparu Gavrilă Micu Anton, Pădurariu Petre, Rusu Alexandru Boatcă, Constantin Ardeleanu Gheorghe, Țapuș Vasile, Gerasim Vasile, Vașlovanu Dumitru, Hanganute Vasile, Bolohan Nicolae, Florian Toader, Constantinescu Nicolae, Berzunțanu Gheorghe, Șerban Nicolae, Nădejde Gheorghe, Bindile Constantin, Micloș Ioan, Bucuș Ioan, Lupu Virgiliu, Timariu Gheorghe, Manole Nicolae, Gabor Vasile Ogroșu, Constantin Arățoaie, Vasile Astănoaie, Ioan Zipereșu Gheorghe, Ababi Ioan, Munteanu Alexandru, Marian Vasile, Cotva Simeon, Gerasim Gheorghe, Brineș Ioan, Lăcătuș Ioan, Bolohan Gheorghe, Vișan Petre, Romane Vasile, Bălănucă Nicolae, Mititelu Ioan, Țigan, Cerem Vasile, Șilderu Ioan, Sândulescu Vasile, Văcărașu Ioan, Meleș Gheorghe, Arpinte Toadea cel Mare Gheorghe, Albu Nicolae, Bindilei Constantin, Mila Gheorghe, Borș Vasile, Grumezaș Gheorghe, Pușcaș Ioan, Asande Gheorghe, Ardeleanu Ion, Barbu Ioan, Murărașu Gheorghe, Meriș Constantin, Feren Ștefan, Podeanu Gheorghe, Genade Vasile, Florian Constantin, Barbu Constantin, Micloș Ioșă, Tamaș Gheorghe, Bucuș Gheorghe.
Maria Ioan cel Marian, Roman Ștefan, Poate, Ion Simeonescu, Nicolae Ursache, Alexandru, Pândarul Loaie, Florian Spiridon, Roman Ghe, Vasile, Balcanarul Gheorghe, Jandarul Nicolae, Barbu Toade, Ursache, Gheorghe, Sândulescu, Alexandru, Șerbu, Gheorghe, Mica, Vasile, Titulaș, Vasile, Boată, Vasile, Jandru, Petre, Călcinel, Constantin, Sultan, Nicolae, Jandru, Pe, Vasile, Antalaș, Vasile, Arfinte, Mihai, Curcă, Ioan, Pindreu, Alexandru, Ichim, Simeon, Ferențion, Bogdan Ioan, Olaru Gheorghe, Purcaru Constantin Arcoviță, Constantin Aldereanu, Dumitru Băbuș Gheorghe, Bogasiu Neculai Imbrea, Mihai Ferenț, Floaia, Șanu, Petre Vâlcu, Gheorghe Mohan Ioan. Mititelu Gheorghe, Grumeza Ion, Simon Ioan, Hanu Constantin, Stoica Constantin, Grigorie Gheorghe, Șandru Ion, Apostol Neculai, Vizitiu Loaieș, Lăcătușu Ioja, Grimberg Moise, Ursache Ștefan, Cotfas Gheorghe, Țigancea Mihai, Gârțu Petre, Țigancea Petre, Pădureanu Gheorghe, Stănuleț Neculae, Ardeleanu Constantin, Coalcea Anton, Dogaru Neculae, Simon Ioan, Armașu Vasile, Al Ioan, Boișteanu Neculae, Purcaru Vasile, David Constantin, Bălănucă Milia, Roman Pavel, Ghilescu Ioan, Mocanu Neculae, Fulga Gheorghe, Stan Mihalache, Bruroș Gavrilă, Ghiurcanaș Ioan, Ster Alexandru, Ursache Ștefan, Ghiurcanaș Simeon, Murărașu Neculae, Munteanu Gheorghe, Bucuș Mihalache. Constantin Neculae, Guzaru, Simeon, Stăparu Toalie, Stăparu Gheorghe, Uium Iosif, Nădejde, Simeon, Alăpa, Azaparu Gheorghe, Munteanu Constantin, Simeonescu, Dumitru Maior, Vioilescu, Capitan Nicolae Valovici, Capitan Câmpeanu Alexandru, Locotenent Nicola, Locotenent Diana Nescu, Sublocotenent Negrescu, Petru, Sublocotenent Ciosu, Constantin, Sublocotenent Davidescu, Nil, Sublocotenent Popovici, Plutonier Belin, Plutonier Popa, Caporal Belei, Ilie Ștefan, Tănase Gheorghe, Catrini Nicolae, Solgaș Vasilei Crapciuc, Gheorghe Grigori Nicolae, Forte Petrei Povedici, Vasilei Balan, Vasilei Năstase Ioan, Munteanu Ghe, Vasile Negru, Constantin Nichim, Niță, Gherasim Ioan, Sândulescu Pavel, Roman Vasile Stincaciu, Vasile Petruș Ioan, Amaș Ioan, Mahu Ioan, Zigancea Nicolae, Hanganu Vasile, Zigancea Ioan, Amăr Doaie, Gheorghe, Ferenț Anton Petruș, Constantin Abab, Alexandru Ducan, Gheorghe, Daspru, Gheorghe, Peințul Știrbei, Gheorghe, Lăpătărin Constantin Soare, Lăpătărin Constantin Soare. Încă ne rugăm pentru eroi români căzuți pe diferite fronturi între 1939-1944. Capitan Savin Ion, Secăreanu Cezar, Maxim Alexandru Lunganu, Ion Constantin, Gabor Ghe, Gheorghe, Mititelu Ce, Vasile Pașcu, Pe, Gheorghe, Pandelaș, Pe, Ion, Caporal Buzaru, Nicolae Roman, Ghe, Ion, Mărian, Gheorghe, Mila Iacov, Caramalăute, Gheorghe, Starparu, Ve, Alexandru, Păcuraru, Ion, Imaru Ghe, Gheorghe, Nemțanu, Ve, Neculai, Bălaș Anton Ion, Secăraș, Gheorghe Neculai, Docani Gheorghe, Cal, cel Mare, Ne, Constantin, Buhalea, A, Loaieș, Panu, De, Dumitru, Cimpoieșu, Ce, Ion, Șerban, Ve, Ion, Însurățelu, Ne, Ion, Caplan, Gheorghe, Mila, Ve, Vasile, Bânțu, Constantin, Stoica, Alexandru, Roman, Ve, Gheorghe, Bălănucă, Constantin, Țigancea, Constantin, Călugăru, Vasile, Bogasiu, Petre, Camar, Simion, Ienache, Gheorghe, Covaci, Ștefan, Buguș, Ion, Mititelu, Ce, Toader, Gabor, Ioan. Constantin Gabor Ve Ioan, Stoica Ve Ioan, Hanganule Gheorghe, Ducanaș Ve Neculae, Apostol de Gheorghe, Genadei Gheorghe, Urărașul de Petre, Moise Vasile, Onea Simeon, Pașcu Gherasim, Sarparu Petre, Didiga Ghe Gheorghe, Șelban Ghe Toader, Călțan Mihai, Dumnezeu Ioana, Sandi Neculae, Roman Costită, Păcurici Andrei, Mazirui Alexandru, Roman Ghe Ioan, Chim Ne Gheorghe, Șerban Ghe Vasile, Stodelu Ne Anton, Ferenț Ne Ștefan, Nemțanu Ne Vasile, Boișteanu Ne Toale, Pintanaș Ne Alexandru, Stoica Ce Neculai, Boga Victor, Bocanașu Gheorghe, Gosav Iacu, Pintanaș Ne Gheorghe, Rugărașu Ne Gheorghe, Șilogi Ne Gheorghe, Bucuș Ioan Doi, Balaș Alexandru, Panganu Gheorghe, Șerban Ne Ioan.
Încă ne rugăm și pentru odihna adormiților robilor tăi, Simionescu Dumitru, Simionescu Gheorghe, Ardeleanu Gheorghe, Arpinte Mihai, Florian Spiridon, Bulgariu Ion, Bulgaru Ion, Florian Gheorghe, Florian Toader, Florian Constantin, Mocanu Vasile, Mocanu Ioan, Ardeleanu Constantin, Simionescu Dumitru, Simionescu Gheorghe, Simionescu Constantin, Munteanu Constantin, Munteanu Vasile, David Gheorghe, Olaru Gheorghe, Bogasiu Nicolae, Bogasiu Nepetre, Gosa Vasile, Buzatu Gheorghe, Florian Simion, Simionescu Constantin, Solonțeanu Simion, Moise Vasile, Solonțeanu Simion, Ardeleanu Alexandru, Constantin Nicolae, Florian Simion, Munteanu Vasile, Simionescu Constantin, Mocanu Luca, Însurățelu Ioan, Bogasiu Petrea, Buzatu Gheorghe, Mocanu Vasile, Florian Pandele, Mocanu Ioan, Vajloveanu Ștefan, Mocanu Vasile, Hanganu Simion, Mocanu Gheorghe, Simionescu Costică, Văcărașu Mihai, Simionescu Dumitru, David Constantin, Ardeleanu Sândel, Stoian Vasile, Moise Constantin, Mocanu Nicolae, a Ilenei Gheorghe, a Lupei Dumitru, Hota Ioan, cu toată neamul. Urcaru Ioan, Amarine I. Gheorghe, Bucușghi Vasile, Crinchelu Ioan, Lucana Simeon, Tiripi Constantin, Tom Vasile, Mititelul Nicolae, Abucurei Gheorghe, Cujuce Ioan, Balaș Ioan, Brătescu Gheorghe, Gabriel Ioan, Gabriel Dumitru, Lunganu Nicom, Tefric Vasile, Sandulescu Nicolae, cel Mare Gheorghe, Ilescu Vasile, Docan, I. Alexandru Docan, I. Dumitru, Elisei Gheorghe, Tizurlar Dumitru, Gabriel Ioan, Dăzatu I. Gheorghe, Lungu Ghe Nicolae, Țigan Cenei Constantin, Bogasiu Alexandru Sandulescu Ghe Nicolae, Golozan Adam, Dănăi Ivle Nicolae, Sfârgulă Dumitrache, Capitan Ursu Gheorghe, Antalaș de Ioan, Chiticaru Petrache, Mocanu Luca, Ajutan Simion Toader, Capitan Proteanu Nicolae, Cristache Nicolae, Merchez Ion, Hidica Gheorghe, Dascălu Gheorghe, Ștefan, Crețu, Petru, Avram, Mihalache, Gheorghe, Mihalache, Ștefan, Mihalache, Ioan, Safaru, Gheorghe, Ursache, Sandu, Petru, Gheorghe, Hasafaru, Petre, eroi de la 1877, Regimentul sub 4 de Lovanți, Alungan, Alexandru, cel Mare, Ion, Gosar, Gheorghe, Starpar, Gheorghe, Vașoveanu, Ioan, eroi Revoluției din decembrie 1989, din Fermănești, Maior, Bucuviș, Gheorghe, cu tot neamul lor cel adormit. Pentru ca să ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor, unde drepti se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, să cerem Domnului să ne rugăm. Și a tot trupul care călca moartea și pe diavol l-ai surpat și ai dăruit viață lumii tale. Însuți, Doamne, și sufletele fericiților în adormire, eroi, ostași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei noastre și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, odihnește în loc luminat, în locul verdeațului de odihnă, ne-a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea și orice greșeală să vă știe cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să iert, că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău adevărul, Domnului să ne rugăm. Ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi, ostași români căzuți pe toate fronturile luptă pentru apărarea
țării și a întregirii neamului românesc, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă ți înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului de viață făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Dumnezeul puterilor, Cel ce sfărâm războaiele cu braț înalt, Cel ce prin negrita întrupare și prin pătimirea de bunăvoie a unei a născut Fiului Tău, Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, ne-a arătat că totdeauna după jertfă urmează biruința și după cruce învierea, auzi-ne pe noi care ne rugăm acum puterii și iubiritare de oameni, pentru ca prin puterea Ta să păzești neamul nostru călăuzindu-l din biruință în biruință și din slavă în slavă, iar prin iubirea Ta de oameni să rânduiești în ceata aleșilor Tăi sufletele celor ce pentru credință și patrie s-au luptat în chip strălucit și au căzut eroic. Sufletele acestora ca un nor de martori ne stau înainte și locurile unde odihnesc osemintele lor păzesc hotarele pământului patriei, iar cinstitul lor sânge adapă vlăstarul libertății noastre. Pentru aceasta dezleagă și iartă-le lor orice au greșit, cu fapta, cu vorba și cu gândul, ca precum pe pământ au fost socotiți în ceata aleșilor Tăi, așa și în cer să-i numele noastre a Sfinților Mucenici. Și precum s-au arătat cinstiți de către oameni, așa și înaintea Ta, Dumnezeule, să fie așezați cu Sfinții, ca acești vitejostași purtători de gruințe, lupta cea bună au luptat, și calea vieții bine au săvârșit-o. Pentru aceasta, drepturile judecător, dăruiește-le în schimb cu luna dreptății, iar nouă, celor ce datorită lor trăim acum liber, dăruiește-ne, Dumnezeule, pururea, să pomenim jertfa lor cea mare și privind înfăptuirile făurite prin lupta lor, să le urmăm vitejia. Caută, Doamne, Dumnezeu nostru, din împărăția Ta și pentru jertfă înaintașilor lor și te binecuvintează acum, pe binecredinciosul popor român de pretutinde, pe conducătorii săi și armata țării, dăruindu-le biruința asupra celor potrivnici, bună sporire, îmbelșugare și pace. Că Tu ești Dumnezeul mântuirii noastre și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh acum și pururea. Și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeu nostru, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ale Sfinților, Măriților și întru tot răudaților apostoli, ale cuvioșilor Dumnezeu purtător părinței noștri, ale Sfântului Dreptului Lazar cel înviat, a pătrăs din morți, și ale tuturor Sfinților, sufletele fericiților într-o adormire, eroi ai neamului românesc, în porturile drepturilor se așeze, în sânurile Avram să odihnească cu drepturile numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru fericită adormire, veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, eroii neamului românesc, și de color veșnică pomenire. Veșnică pomenire.
veșnică pomenire. Să ne miluiască un bun și de oameni iubitori. Dumnezeu să-i. Doamna senator, domnule primar, în alte oficialități, preacucenici, părinți, colegi, stimați părinți, dragi copii, astăzi este vorba despre Hristos a înălțat. Astăzi este vorba despre recunoștință și libertate, despre sacrificiu și solidaritate față de cei care cu multe secole înainte au luptat pentru demnitatea poporului nostru român, pentru libertate și mai presus de toate pentru credința noastră strămoșească ortodoxă. Este un merit pe care l-au câștigat prin bătălie, prin jertfă și prin luptă. Ne amintim de voivozii noștri, începând cu Neagoiul Basarab, cu Ștefan cel Mare, cu Constantin Brâncoveanu, cel care s-a jertfit pentru patrie și pentru credința noastră strămoșească împreună cu cei patru fii săi, Constantin, Ștefan, Radu și Matei Anache Sfernicu, și-au dat viața pentru poporul nostru și pentru libertatea noastră. Astăzi ne-am adus aminte de cei care au reușit să aducă independența statului nostru, începând cu războiul de independență din 1877-1878, regimentul 4 Dorobanți, care au luptat și pe aceste teritorii, începând de la Mărăș, Mărășești, Oituz și pe Valea Uzului, de eroi care s-au jertfit în primul război mondial, de cei care au luptat în acel de-al doilea război mondial și, bine cum spunea cineva, și de cei care la Revoluție în anul 1989 au suferit moarte martirică în diferite orașe ale țării, Timișoara, București și în alte regiuni, pentru ca noi să fim liberi, să fim într-o țară democratică și să ne cinstim eroii neamului nostru românesc. Este un lucru poate puțin știut atunci când Catedrala Mântuirii Neamului de la București a început să se ridice la inițiativa preafericirii sale, Părintele Patriarh Daniel, împreună cu armata noastră, a cerut într-un demers ca să aducă toate listele eroilor martiri. Începând de în 1877 și până la Revoluție, s-au strâns între eroi 350 de nume, aproximativ 350 de nume care au fost puse și sărite în piciorul de la masa de jertfă din Sfântul Altar și sunt pomeniți și se vor pomeni de fiecare dată din neam în neam. Așa cum am făcut toți astăzi la fiecare biserică de ziua înălțării Mântuitorului nostru Iisus Hristos la ceruri, am înălțat și noi rugăciuni pentru eroii neamului nostru românesc, i-am pomenit precum i-am pomenit și acum și ne rugăm de fiecare dată pentru jertfa lor, pentru credința pe care au avut-o și uitându-ne în spate pe acest monument și pe alte multe monumente, motoul acesta care a devenit după primul război mondial un motou general pentru armata română și pentru eroii români, spuneți generațiilor viitoare că noi ne-am făcut datoria, încercăm și astăzi și noi, preoți, copii, domnul primar și toate oficialitățile să ne facem datoria față de cei care s-au jertfit, care au pus sufletul pentru acest neam și îl pun și rugăm pe bunul Dumnezeu să-i odihnească acolo în împărăția sa cea veșnică pe toți eroii martiri ai neamului nostru românesc. Nu în ultimul rând doresc tuturor la mulți ani României, trăiască România, trăiască poporul român, Hristos s-a înălțat! Mulțumesc foarte mult preoților pentru frumoasă slujbă. O rog pe doamna senator să ne spună câteva cuvinte. Vă mulțumesc, domnule primar, sfinților părinți, stimată audiență, Hristos s-a înălțat. Este foarte important să ne aducem aminte des, dacă se poate, măcar duminica, la slujba de duminică, de înaintașii noștri, dacă nu chiar și mai des.
această țară n-ar fi fost astăzi pentru acești copii, pentru viitorii copii, dacă n-ar fi existat acești eroi. Scara pe care ei au construit-o spiritual din pământul în care se află către cer, o celebrăm și noi astăzi pe ziua Înălțării, când nu întâmplător s-a asociat amintirea eroilor neamului cu această sărbătoare creștină extrem de importantă. Pentru că așa cum Iisus s-a înălțat și a înviat și s-a înălțat din morți, s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui, la fel și acești eroi ne veghează și ne văd și greșelile și bunele noastre intenții și realizările și poate și ceea ce pierdem din vedere. Este o zi extrem de importantă pentru generațiile următoare, pentru că fără a cinsti memoria eroilor, nu vom înțelege niciodată cât de important a fost sacrificiul lor, jertfa lor, care a făcut posibilă astăzi această țară și această națiune pe care încercăm să o cinstim. Și chiar dacă mulți dintre noi s-au împrăștiat prin alte țări, sperăm să revină acasă, dar amintirea aceasta a eroilor neamului să îi ghideze și pe ei cu gândul cel bun, jertfa lor fiind tot timpul în inima noastră, prilej de recunoștință față de toată lupta pe care au dus-o pentru România, pentru România Mare. Și în încheiere aș vrea doar să amintesc faptul că fără să fie existat credința în Dumnezeu, fără să fie existat iubirea de țară, acești tineri, pentru că în majoritate erau niște copii, nu ar fi avut puterea să depășească toate obstacolele și să pună atâtea ziduri împotriva dușmanului. Ei au făcut posibilă rezistența României în fața dușmanilor din cele două războaie mondiale și din războiul de independență și le mulțumim. Le mulțumim, sperăm noi, pentru următorii ani cu mult mai multă osârdie. Vă mulțumesc! Mulțumesc, doamna senator, pentru frumoasele cuvinte și în mod deosebit pentru faptul că astăzi ați ales din multitudinea de variante pe care ați avut-o să veniți la Dărmănești să cinstim împreună eroii neamului. Doamna senator, a plecat de dimineață, a făcut mai bine de 400 de kilometri, cred că, să vin aici să cinstim, așa cum spuneam, împreună eroii. Încă o dată, mulțumesc! Viorel Ilie, unul din prietenii noștri apropiați așa, să ne spună câteva cuvinte. Vă mulțumesc! Doamnă senator, dragi cernici părinți, distinsă audiență, dragi consilieri locali, dragi părinți, dragi copii, astăzi aici, așa cum ne-am obișnuit în ultimii ani, să fim alături de eroii neamului, să cinstim eroii neamului, să ne amintim de ei și să-i pomenim pentru veșnică amintire și răsplată pentru faptele lor, pentru ceea ce au însemnat ei și jertfa lor, în principal, pentru România. Eu aș spune că eroii neamului sunt temelia zidirii României de astăzi. Și, așa cum spunea în altă Sfințitul Bartolomeu, o națiune care nu-și respectă și nu-și amintește de eroi, nu merită să existe. Pentru că fără jertfa acestor eroi, această națiune n-ar fi existat. Mai mult, în aceste zile, când vedem că se nasc eroi în zilele ce le trăim alături, în apropierea noastră, vedem ce înseamnă jertfa lor supremă și empatizăm cu cei care astăzi suferă, cu familiile lor, cu națiunea lor. Ne dorim pace și prietenie,
bună înțelegere cu toată lumea, dar și respect, respectul pe care nu îl cerem și respectul care ni se cuvine ca nație română pe aceste meleaguri. Noi în județul Bacău, fie că vorbim din zona de sud, acolo unde la Mănăstirea Cașin, la Cașin, la Oituz, urcând la Cireșoaia și până aici, la Dărmănești, pe Valea Uzului, unde se închidea linia frontului, avem parte de manifestări deosebite în această zi și nu numai în această zi. Și vreau să spun și am trăit și am văzut și dumneavoastră, mulți dintre cei prezenți astăzi aici, că noi știm să respectăm memoria eroilor căzuți pe aceste meleaguri, indiferent de naționalitatea lor, dar mai cu seamă a eroilor români. Aici, la Dărmănești, poate cu o însemnătate aparte, cu puțin mai mult românism, l-aș numi eu, presărat un pic de naționalism bun uneori, suntem aproape de eroii neamului românesc, cei care ar trebui pomeniți în fiecare zi, în rugăciunile noastre, în gândurile noastre, pentru ceea ce înseamnă, ce înseamnă eroismul și devotamentul oamenilor. Eu vă mulțumesc și vă îndemn în încheiere ca și atunci, scuzați în lipsa de modestie, dar chiar și astăzi, când nu mai am demnități publice, vin cu mare drag și îmi respect acest lucru pe care mi l-am cultivat și pe care l-am cultivat împreună și cu domnul primar, în vremuri nu de mult apuse, și vă îndemn ca și pe mai departe să ducem această tradiție și acest respect față de eroi neamului, generațiilor ce vor veni. Doamne ajută! Mulțumesc, Viorel. Mi-aduc aminte de momentele când erai ministru, senator, primar și așa mai departe, că ai fost alături de noi. Și îmi doresc tare mult, când ne-o ține Dumnezeu sănătoși, să fie alături de noi, pentru că comunitatea din Dărmănești nu uită lucrurile bune pe care le-ai făcut pentru noi și ne dorim ca și de aici încolo, în putința resurselor pe care le ai, să ne sprijin. Vă cer. Dăm voie să spun că dacă au fost rele, să le iertați și să mă iertați. Cu îngăduința dumneavoastră, înainte de a depune coroanele, vă rog să permiteți colegilor noștri de la liceu, elevilor de la liceu, să ne prezinte câteva cântece închinate a eroilor noștri. Cerdești părinți, onorată asistență, Hristos a învățat, o invit în față pe Ardeleanu Alexandra, de la clasa 6A. Versul de Mihai Eminescu. Sunt ultimul romantic al țării mele sfinte, vă spun la despărțire doar câteva cuvinte. Eu am cântat natura și tei și flori albastre, iubirea țării am pus-o în inimile voastre. Mă duc și las în urmă o prea frumoasă țară, pe care s-o cinstiți, n-o faceți de ocară. Copii ai Sfintei Dacii, feciori de Daci geți, cântați în mii de versuri de bari și de poeți. Feciora lui Zamolske, Algeia-i popor sfânt, să nu lăsați străinii să ia acest pământ. Eu plec pe altă râm să mă însosesc cu zeii, voi pe pământul țării să vă purtați calei. Luceafăr strălucind în pagini literare, asupra voi veghea cu razele neastrale. Pribeag nu voi mai fi bătut de mii de gânduri, doar tei de flori asupra-mi s-or cerne rânduri, rânduri. Invit în față corul Liceului Tehnologic de Mânești.
Fiind cu soare, fie sau cerul noros, fie ploinind soare, fie, noi mergem boios, drum bun, drum bun, drum bun, toba bate, drum bun, brav români. Ura! Cu sacul legat în spate, cu armele mâini. Ura! Steagul să lucească, steagul pentru el trăim, țara să înflorească, țara pentru ea murim, drum bun. Avem astăzi un invitat special, Picopi Maia, o să vă cânte. Bună ziua! Doar ce mă biruitor.
Mulțumesc! Continuăm cu Florian Claudia și Radu Daniel de la clasa 7B. Bună ziua! Încep prin a spune o poezie înclinată eroilor. Dragilor eroi, de Adrian Iulian Pereteanu. Voi ați fost eroi, voi sunteți eroi, voi ați fost eroi României noi. Pentru a noastră țară v-ați luptat din greu, pentru a noastră vatră v-ați dat sufletul mereu. Dulcea noastră țară ați salvat-o voi, glorie eternă, dragilor eroi. Eroii de Petre Ghelmez. Țara noastră românească are munți și câmpuri multe, codri știu să povestească, vitejia strămoșească, vin copiii să-i asculte. Frunza codului doinește despre toți eroii țării, ce luptară vitejește ca să vadă în zări cum crește soarele neatârnării. Codrule îi spun copiii, pe viteji îi știm noi bine, ei sunt faima României, a tăriei și a mândriei, veșnici codrule ca tine. Urmează Vrânceanu Miruna și Busuioc Marusian. România, de Alexandra Mihalache. Aici, eroii murmură în piatră. De mii de ani stau țării în temelie, prin ei avem cea mai adâncă vatră, prin ei ne știm legați de veșnicie. Vremuri de pace se arătau puține în cronica acestui neam de soi. La podul înalt, posada, ori rovine, oriunde mergi, te întâmpină eroi. Urcat au granicerii pe redută spre slava demnității românești și dorobanți cu faima-n veac temută, scris au cu sânge mid la Mărășești. Noi ne-am născut ca munții din furtună, ne-au legănat pădurile la sân, nici cerul nu ne sperie cântună, cad fulgere, dar crestele rămân. Și mai doreau ca celor dragi de acasă să nu le fie sufletul durut, când coasta seceră destine cu sunetul viorilor de lut. Eroii noștri sunt ștergeași și vulturi și flori de câmp, tot câmpul românesc. Când sfărâmați un bulgare de glie, să știți că-i trup din trupul strămoșesc. Încheiem acest scurt moment artistic cu un cântec pregătit de elevii clasei coordonați de doamna dirigintă Belei Claudia de la 10 Turism. Țară mică, dar frumoasă, de-a
te-așteaptă să te-ntorci acasă. Și de când va să fii mai greu, privește sus pe Dumnezeu. Curajul, cinstea și credința îți vor aduce biruința. Și atunci când ești departe de sarcina mult tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și atunci când ești departe de sarcina mult tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Mulțumesc foarte mult tinerilor care ne-au retrezit, să zic așa, sentimentele de patriotism, dacă mai era nevoie. Și aș vrea să trecem la etapa de depuneri de coroane și o să rog colegii mei de la Poliția Locală, o să rog și colegul de la pupitru, da? Prima coroană va fi depusă de primarul orașului Dărmănești împreună cu doamna senator, cu domnul Viorel Ilie și colegii din Consiliul Local.